Eram copilă, mamă, când te jucai în păr și îmi spuneai, ai grijă, draga mea fată, câinii răi la picioare sar. Azi mare sunt, mămică, iar părul meu ți-aș da. Să te joci ca pe timpuri, tu ești liniștea mea. Ții minte, mamă, aveam vise mărețe. Mereu n-ajungea banul, erau anii 90, chinuită de lucru și prășit de pământ, cu pielea mereu arsă și uscată de vânt. Eu vă cântam seara când se stingea lumina, prin flacăra candelei te uitai blând la mine și spuneai, fata mamei, de unde acum să iau? Am cheltuit toți banii, la școala muzicală nu pot să te dau. Eu mă urcam pe scaun, o scenă improvizată și îți spuneam, nu-i nimic, mamă, voi cânta eu vreodată. În fiecare toamnă, când mergeam la școală, îmi erau noi hainele, te puneai la cheltuială, pantofiori de lac și fustiță albastră. Așa m-ai îmbrăcat, eram cea mai frumoasă. Ascundeai bani de tata, mereu n-ajungeau. Trebuia motorină pentru apă, legumele se uscau. Dar când venea duminica, de la piață veneai cu torba plină de mâncare gustoșică. Mai des împrumutai și luai pe datorii să mâncăm noi bunișor. Ce era mai gustos îmi dădeai mie, iar tu rodeai un osișor. Nu voi uita niciodată cum cu picioarele goale umblai vara toată, alergai la deal, la vale, picioare trudite, crăpate, uscate, niciodată obosită, mamă, mereu ocupată. Plăcinte să ne faci de sărbători, torturi, a vaniliei miroseai. Nu-ți uit nici azi mirosul. De Paște cozonaci și pască molcăluță, doar tu așa le faci, atât de bune, măicuță. Unica fată în casă, ajutorul mamei, așa te lăudai la toți frații plecați în lumea mare. Făceam curățenii toată căsuța. Când se răcorea afară, măturam ograda și după portiță. Aceste amintiri sunt nemuritoare. Ai fost tare chinuită, mamă. Spinarea și acum te doare. Și tata muncitor, îndrăgostit de pământuri, adevărat agricultor, doar că măcinat de gânduri. Grele ce erau, mare sărăcii, pământul în închipuirea lui era unica bogăție. Dar mai mult chin vouă v-a adus. Nu-i nimeni divină, că totul se strica de sus. Mâinile tale, mamă, măcinate de lucru, de la spălatul hainelor fără mașincă, clăteai cu apă rece, spălai cât pentru zece, și când era mai mare gerul, le întindeai afară să înghețe. Spuneai că mirosul de ger nu are asemănare când hainele prin el trec. Nu te-ai păstrat deloc, matale. Azi cu aceste mâini îmi faci mamă plăcinte. Gustoase ca la nimeni, nu pot găsi cuvinte. Cum să-ți mulțumesc în primul rând pentru faptul că în lumea aceasta trăiesc. După patru băieți o fată, când m-ai adus de la maternitate, eram rumină toată, ce bucurie pentru tata. Tot satul a venit să vă vadă comoara. O fată ai născut, o fată ce acum e mare. De ziua ta, mămică, iertare vreau să-mi cer. Poate am cerut prea mult când nu aveai putere. Poate m-am supărat vreodată că visul meu e în beznă, dar azi, încet cu încetul, eu mă pornesc din gleznă. Și tot ce am visat de mică copiliță va fi realizat de mine, dragă măicuță. Ți-i doar mulțumesc că m-ai adus pe lume. Și pentru că iubești să asculți ce fata spune. E greu, mămică, greu puternică să fii. M-ai învățat să cred în Dumnezeu, El mă ajută să știi. Aripa ta călduță și azi mă încălzește. Lângă tine sunt fetița, ce de visat nu se oprește. Mai ai un pic răbdare, din mică fata ta va crește un om mare și te va bucura. Ai grijă de tăticu, ai grijă de matale, eu mă descurc și singuric.
stau pe propriile picioare. Iar tu mereu îmi vei rămâne glasul cel blând care mă susține și mă alint tremurând. Te iubesc, mămică, te iubesc mult, nu uita. Unica ta fiică va fi mândria ta.